Bună ziua! Abdullah! Bună ziua, bună ziua! Vreo 7, cum vă simțiți pe drumul mingii? Bine! Bine? Ne întâlnim la Costinești, unde dracu mergem? La Costești? Sunteți genial, genial, genial! Trebuie să-i mulțumim Diane pentru prezența dumneavoastră! Mamei mele aș dori să-i mulțumesc! Așa, și mai cui? Și porcușorilor! Mihaela, draga mea, am învins! Dragostea mea! Iubirea mea, am învins! Nu, Mihaela, dragostea mea! Vedeți-vă mai prostiți, unii muncesc. Așa! Și, dar ce părere aveți despre porcușorii de Guinea? Pentru ei alerg! Zorba! Ochii obceanță, foaia, mă văzut. Sara! Pentru voi! Pentru funul vostru! Alergăm pentru fotbal adevărat! .ro .ro Vă mulțumim frumos pentru interviu, sunteți genial! Știm.